În față e ea. A, gata, mă, stai, mă, că m-am prins, mă. El știe ceva, dar nu știe bine. Nu unde ține veverița coada, zice, ci de ce n-are ursul coadă. Păi de ce ursul n-are coadă, mă? Nu? Are, mă, dar e mic. Nu, mă, n-are, că l-a păcălit vulpea să o bage în lac după pește. Lacul îngheață și când dă ursul să se ridice să plece, îi se rupe coada. Cum să facă veverița pe urs, mă, ești nebun la cap? Da, mă, nu ne-am învățat și la școală când eram mici, la materia aia, cum îi zice, Zoofilie? Așa. Da, mă rog. Da, mie adică îmi place mai mult cum e ursul fără coadă. Că ursul cu coadă, dacă îl vezi cu coadă de cal sau coadă de maimuță, urât, urât. Băi, nu se poate, mă. Ce? N-a fost comic deloc? Păi ăsta, mă, era de râs sau... Nu înțeleg, care-i faza? Băi, vă mai zic unul cu bulă. Deci e super bun. Îl știu de la școala de poliție, de la un profesor. E bestial, e bestial. Bulă îl întreabă pe ștrulă. Băi, ești șmecher? Ăla zice, da. Atunci dă-ți un cap în gură. Stai, mă, deci, și care era mai făcut dintre ei? Ce, mă? A, da, gata, mă, știu. Ce? Bulă e ăla mai șmecher, că are spate și e bazat, de-aia zice el ce zice. Știi că ștrulă, dacă nu-și dă singur un cap în gură, să vezi ce omoră și de la prietenii lui Bulă, știi? Adică Bulă și cu ștrulă sunt dușmani, mă. Dar asta nu înțeleg, că de obicei ei sunt prieteni, asta aici, mă, știi? Băi, Gianni, stai așa, mă. Nu să-ți dai, mă, singur un cap în gură. Tu poți? Dar bravo, mă, are dreptate și ăsta, nu se poate, mă, n-are cum. Nu, mă, adică Bulă îl pune să-și dea un cap în gură lui Ștrulă, îi zice că nu are cum, exact din cauza asta. Nu, mie îmi place mai mult Bulă, că e mai tare decât Ștrulă. Adică cum ar veni Bulă, îi zice lui Ștrulă, băi, Ștrulă, tu știi engleză? De ce îi zice asta? Special ca să râdă de el. Bă, Răț, să-l fac. băi, voi v-ați vorbit să râdeți de mine? Nu. Ce ai, mă? Ce? Nu, asta e, că v-ați vorbit, nu? Băi, Robi, de Nu. la ce te-ai luat, mă, nebunule? Stai, mă, ușor. Credeam și eu că sunt mai comic. Bă, stai, mă, puțin, că mai sunt și bancurile, mă, unele chiar sunt nasoale, știi ce zic? Adică tu n-ai nicio vină, mă. N-ai nicio vină. Păi astea îmi plac, mă.